Salutare YouTube, bine v-am găsit la un prim episod din Minecraft Ticket Light. În acest episod vreau să vă prezint casa pe care am făcut-o în 3 episoade. Aia a fost prima construcție. Da. Și asta a fost a doua. Deci, aici intrăm în casă. Frumos lână, am bătut o grămadă de oi. Asta o grămadă de ea și am făcut și această scară. Care duce aici. Aici mă gândesc ce voi face, nu știu ce voi face, cred că va fi doar de design și un balcon frumos aici. Ok. În acest episod vreau să minăm pentru prima oară. Sau să mergem mai întâi să revin eu după ce fac un pic niște piatră. Așa, am revenit. Mi-am adunat destul cablu. Deci da. Ok. Oprește. Oprește. Da. Mă uitam pe hartă și am revenit. Deci mi-am adunat 2 stack-uri și 6 de cobblestone. Am făcut pickaxe-uri de lemn. Și acum vreau să încep prin a face 2 crafting table-uri. Și vreau să văd dacă ele se înjumătățesc nu. Ok. Deci, un crafting. Aici. Nu. Nu știu să le pun, mă gândesc, deocamdată, nu, aici. Le voi pune așa. Bun. Să-mi fac acum semne. Da, și trebuie să pun, cred că un stack mi-ajunge. Așa. Așa. Bun, și acum punem aici 3 și ne facem 9 semne. Cred că ne ajung. Bun, să ne gândim cum să le punem aici. Să punem ce să punem? Hai, unelte. Așa. Aici să punem minereuri. Așa. Aici piatră. Așa. Aici lemn. Așa. Aici dropuri. Așa. Altele. Nu, punem materiale conăsătorul. Și nu încape. Nu scriu cu spațiu. Materiale conăsătorul. Materiale construcție.
Bun, aici voi pune nu știu cum să zic, cactus sau ce să zic, vetale și aici animale. Așa. Ce voi mai pune în aceste chesturi? Ia. Armuri. Așa. Și nu mai trebuie semne. Mai facem niște semne. 3, cred că mai am. De 3 mai am nevoie, da. E 3 semne. Deci aici vor fi cărți. Aici discuri. Nu știu ce să scriu prin astea și de asta pun așa. Și aici ia. Să mă uit ce mai e pe aici. Robotice, ceva. Porțiuni. Poțiuni, da. Poțiuni. Bun. Bine că am terminat acest lucru. Și haideți să mergem la minat. Băi, dar șmecher mai ești tu acolo. Pat nu am încă. Trebuie să mai găsesc o lână. O oaie. Deci la vegetale păc materiale construcție păc, așa, tropuri păc, lemn păc, piatră. Haideți să-mi fac curat și după încep să-mi iau. Trebuie să și mă obișnuiesc. Așa, bun. Mai întâi ne luăm 6. Cred că ne ajung așa. Acum să-mi iau lemn, nu lemn. De aici lemn și să-mi pun un doi. Așa, cum să ne facem pickaxe-uri. Așa. 1, 2 și 3. Lemn. Da, nu știu dacă vom mina în acest episod. Cred că voi mina un pic între episoade și în episodul 2 vom mina pentru că se cam duc cele 10 minute. Și sper că v-a plăcut. Puteți da un like, lăsați comentariu, abonați-vă. Pentru că mă ajută și pe mine și stai zombie cu minte. Nu. Da. Bye.